It's not too late, free from hate. Think of the future that we could create. După cum ați văzut în mesajul de pe Facebook sau din e-mail, astăzi noi vom discuta despre cum se organizează o nuntă vegană și de ce anume noi o să vă povestim despre așa o temă, fiindcă noi nu de mult, cu 2 săptămâni în urmă, exact pe 14 februarie, am sărbătorit nunta noastră și a fost vegană, iar dulciurile au fost raw vegane, făcute de noi. Așa cred că avem o experiență cu care noi putem să ne împărtășim și cu voi. Orice întrebări apar, vă rog să scrieți în chat pentru că să fie o conlucrare așa mai interactivă între noi și cei care ne văd și ne ascultă. Un plan strict nu am făcut. O să vedem pe parcurs ce întrebări anume sunt, după părerea voastră, mai importante și vreți să le auziți. Așa că noi avem în față meniul care a fost prezent la masa de sărbătoare. Cunoaștem toți pașii care trebuie de urmat până ajunge la sărbătoarea propriu-zisă. Mulțumesc, felicitări în chat, mă felicită. Așa că eu chat-ul l-am în față. Acum, dacă vreți să aflați ceva, dați întrebare. Eu mai trag cu ochiul aici, dar până ce eu cred că să nu stăm în liniște și să așteptăm întrebările, o să începem a discuta câte ceva, da. Poate ați văzut și la jurnal, Jurnal TV a fost un material scurt, au fost și ei la nuntă, era interesant cum se organizează așa sărbătoare în Moldova. Dar acum noi, adică aveți practic prima sursă în fața voastră, așa că suntem deschiși pentru a răspunde la toate întrebările apărute. Da, începem, cred. Introducerea deja a fost prea lungă, cred că. Cineva spune că... Sofia, spune că semănăm foarte mult fizic. Da, tare mulți ne spun. Nu suntem frați, verișori, neamuri. Cel puțin nu cunoaștem așa o informație, o legătură care ne-ar lega. Poate în viețile trecute am fost frate și soră, da? Sau am avut o legătură de rudenie. Eu pot să mă duc? Nu! Că doar tu vorbești. Povestește, mă uit în chat. Bine, eu vreau să zic că primii pași ai noștri care au fost, să zicem, în primul rând, alegerea localului. Noi am vrut că Ion să fie o terasă, la aer liber, așa deodată noi ne-am gândit, că am fi vrut să fie fără stresuri, da. să fie o zi foarte frumoasă pentru noi. Ne gândeam primăvara să o facem, ziceam că să fie bujori, îmi plac foarte mult florile astea. Apoi am ajuns la concluzie că nu trebuie timp de afară, nu să ne facă sărbătoare, dar noi singuri să ne o facem. Și am hotărât că când o vrem, atunci o putem face. Nu depinde de nimic. Și așa am socotit undeva pe 14 februarie, nu ne-am gândit la data anume că e 14 februarie, ziua îndrăgostiților. Apoi mi-am dat seama, uite, Ion. Ce mi-a mers mie, Da. o scăp cu un cadou cu 2 sărbători. Da. Și am fost din tăi noi la Capitolis Park, da? Da, Am tot în văzut. parc, tot în natură. Dar lui Ion i-a plăcut că cum era cupolul, era chiar lângă gard. Gardul era spre mea pereții, nu era senzația de aer liber, Da. așa? Chiar Ei dacă au în parc. niște pereți înalți de vreo 5 metri pentru a Din stopa plasă. sunetul, cred eu. Dar s-aruncă în ochi
Poate? Da, și era pus de genul ca o pădure, cum ar fi, da, Da. pictura aia, dar nu ți-a plăcut ție. Nu. Și asta era pentru o nuntă mai mare. Apoi noi am mers la Amaris Garden, unde a fost nunta noastră, să zicem nuntă, dar a fost înscriere, petrecerea, da. A fost înscrierea și am petrecut-o cu părinții după aia. Ne-a plăcut, cu ce ne-a fascinat și ne-a frăpat sala, da? Becușoarele de afară, de la terasă. Am hotărât o să facem seara, când o să aprindă toate luminile. Apoi, discutând cu doamna de la Maris Garden, i-am spus că dorim să facem o nuntă vegană și a zis nicio problemă, ei au mai avut așa experiență, deoarece au avut o nuntă, da? Da. Și era amestecată, erau și Da. row vegani și vegani și vegetariani lacto-ovo și vegetariani care mâncau pește. Era o nuntă amestecată și i-au făcut față toate chestiile astea. Așa că ne-au propus meniul. La noi meniul a fost din pâine scrie, da? Cu pâine a fost 16. Pâine? Da. Da, așa, n-a fost pâine, a fost ceva bețișoare crocante, mi se pare că după cât țin minte eu. Din 16 puncte, da. Am avut deservire personală, la fiecare în platou a fost pusă mâncarea și plus mâncare pe toată masa. Ca un fel de aperitive, da? Spate dispus. Și deci mergea ca un aperitiv platou de legume proaspete și menționat aici în meniu fără brânză, dar au pus sos pesto, tot vegan. Asta undeva au fost la 3 porții, 3 farfurii au fost pe masă. Apoi, ce aici scrie? Antipaste. Eu nu țin minte asta, ce era antipaste. Nu știu. Fără ceva parmigiană. gustos. Da, a fost o salată, mi se pare că. Oricum, Da, 80% salate. salate, da. Limba soacrei sunt dovlecei Da. și ăștia, vinitele coapte, numai că iarăși fără maioneză, dar a fost sos înlocuit cu roșii. Și sos, zicea doamna că fac sos din muștar. Dacă ții minte. Cașcavalul n-a fost folosit nicăiuri, adică niciun produs de origine animală. Animală, da. În mâncare 100% nu a fost, dar în încălțăminte, în haine, nu s-a respectat principiul de veganism. Dar nu se adresează la mire asta. Mirii au fost, Mirii, mire da. și mireasa Mirii au fost vegani. Din cap până în picioare și au mâncat. Mirele chiar rău vegan am mâncat. Da, mirele numai salate rău am vegan. mâncat și dulciuri rău. Și fructe. Da. Și ceea ce ține de oaspeți, am venit eu cu o propunere, ați mai auzit-o, cred că, ca să vie toți, tot în stil vegan, dacă păstrăm filozofia dată. Însă nu ne-au ascultat toți. Eu veneam chiar cu propunerea ca să fie cipici dintr-un material care să nu fie piele. Da, ori piele artificială, ori material, ori Eu cred că oricum cauciuc. se găsește și încălțăminte Da, nevegană, se cum găsește. noi avem, adică deja, dar au mers posibil și ei la principiu, ori n-au vrut Posibil. să complice. Noi am avut două condiții obligatorii. Prima, fără alcool și a doua, fără folosirea animalelor sub nicio formă. Mai ales, eu am fost într-un muzeu referitor la tema Everest, vârful Everest, cei care au fost acolo, ce echipaj, fotografii, video, instrumente folosite, tot legat de vârful Everest. Și iată, am văzut că la început, când el era cucerit, foloseau încălțăminte din piele de animale, blănuri. Însă, acum, dacă să vedem ultimii 10-20 de ani,
Deja hidrocarburile au intrat foarte adânc în toate sferele noastre, inclusiv și în industria alimentară, și am văzut că deja sunt folosite încălțăminte din hidrocarburi, din petrol. Înseamnă că ele sunt mai calitative și oferă o mai bună protecție contra frigului. Dar la noi, după cum știți, condițiile sunt mai prielnice, așa că e mai simplu de găsit încălțăminte care să nu fie de origine animală. Însă oaspeții totuși au venit așa cum au vrut ei. Mă gândeam că să les și centurile la ușă, totul, dar nu s-a permis. Și încă și-au mers cu alcoolul sub țoară. În rest, noi ne-am ținut până la sfârșit de principiile noastre. Bun, continuăm mai departe cu meniul. Așa, au fost legume coapte cu măsline, salată italiană fără prosciutto, doar verdețuri, după cât țin minte, rucola au fost, spanac, ceva de genul ăsta, și cu sos de soia, mi se pare. Apoi salată mexicană, la fel fără carne a fost, doar cu fasole fierte. Da, a fost cu fasole și cu nachos. A fost la fiecare în parte. Asta era individual, s-a servit. Apoi plăcinte a fost cu cartofi și cu varză, bineînțeles. Ca gustare a fost morcov corean, ciupercuțe marinate, apoi... Și clătite cu morcov corean. Nu clătite, clătitele sunt dulci. Forma. Nu clătite, sarmale. Sarmaluțe din varză murată cu morcov corean. Da. Mai departe, olivie a fost, tot vegan a fost, tot cu sos din muștar. Eu n-am gustat. A fost foarte multă mâncare și personal nu am gustat din toate. Și au rămas foarte multă mâncare pe masă. Nu am luat-o cu noi, doar fructele le-am luat acasă, așa? Da. Ceva dulce tot a mai rămas. Da. Salată caldă amares. Să-mi aduc aminte ce reprezenta. Cu ciuperci. Da, au fost cu ciuperci. Tot un sos din caju, mi se pare că a fost. Gustoasă. Risotto cu legume. Risotto orez. A fost crud. Așa, noi n-am știut, dar așa se servește orezul crud. Este un orez special. Când am gustat, le-am întors înapoi. Da, cu părere de rău, dar n-a fost ca un fel de supărare sau față de gazde. Liniștit chelnerul, băiatul care ne servea, că așa și trebuie, așa și pregătește orezul, să fierbe maxim 15 minute sau ceva genul. Ceva. Și folosește un anumit soi de orez, de asta își spunește cam așa, tărișor. Nu ne primim. Da, am hotărât că să nu mâncăm așa în zadar când mai să fie umplut stomacul, să zicem, să mâncăm. Și a mai fost un fel de bucat, tot l-am întors înapoi, deja toți erau sătui. Care? Dovleac copt. Da. Acum și vă zic cum bostan caramelizat cu stafide. Am rugat chiar nici să nu-l pună pe masă. Da, nici nu l-am gustat. A pus două, eu bucățică am gustat. Nu l-am văzut. Da. A fost gustos. Și sarmale cu ciuperci, atât de gustoasă au fost sarmalele, că a doua zi îmi părea rău că nu le-am luat. Da, după cum ați văzut, ciupercile la noi cam tot predomină, au fost întâlnite. La desert a fost torta miresei, rou vegană din cât a avut, vreo 2 kg, cred că. Da. A fost curmale cu migdal, blatul cocos. Și cocos, da. Iar crema a fost din unt de cacao, nuci de caju. Unt de cacao. Unt de cacao, da. Am crezut că cacao ai zis că... Pe urmă, căpșuni și vișini înghețate. Da, noi am hotărât să utilizăm fructele înghețate, mai mult ca gust și ca aspect, decât normal că vitaminele, știm că ele, vitaminele și enzimele la temperatură joasă dispar, se distrug.
Și noi am hotărât că de ce să nu fie ca un fel de gustos și frumos. Da. La vară deja o să fie și sănătos. Adică o să avem ceva bun din ele. Oricum e sănătos când este preparat termic. Da. Și nu cele și tot. Și torta miresei a fost ornamentată de doamna de la local. Am avut chiar pe tortă un mire și un mireasă din ciocolată. Noi am făcut Roboței. sub formă de roboței. Numai că dacă te uitai mai de aproape, puteai să vezi că mireasa era de culoare cafenie, iar mirele de culoare albă. Puțin eu am încurcat formele, dar nimeni n-a observat. Noi ne grăbeam în ziua aceea, pe 13 noi am făcut toate dulciurile, deoarece era ziua lui fratele lui Ioan, cu o zi înainte. cu o zi înainte, și a fost așa agitată ziua. Ținte. Și am mai vrut să facem și pudding din A doua zi, banane, 14. Da, Trebuie banane, să faci. carob, fructe, dar n-am mai reușit. Dar ciocolate au fost diferite, a fost ciocolată albă pur și simplu, pe urmă neagră pur și simplu, neagră cu albă, neagră cu albă și cu fructe, Și alta, da. cu curmale. A fost un asortiment bogat. La 12 persoane, noi aproximativ am făcut la vreo 100 și ceva de bombonele. Și încă au mai rămas, adică nu au fost noi am fost toate. 12 maturi plus 2 copii. Nunta noastră a fost nu prea mare. Da, în spate eu de Lore, să zic. Poate. Am o nepoțică și a venit la Ion, îl ia de mână și îl duce la furșet la început, da. Și îi zice: Ionel, eu aici n-am ce mânca. Ea fiind carnivoră. Da, am dus-o și la furșet, am dus-o și la masă chiar principală și acolo numai culoarea verde predomina și n-a găsit niciun. Bine, ei fructe, îi plăcea și a mâncat struguri, fructe, bananele, portocalele. N-am fost tare ca ea. Dar vreau să vă spun că tare mult mâncare a rămas neatinsă, fiindcă toți au fost sătui, adică oamenii n-au fost flămânzi. Cineva aici întreabă ciocolata cu lapte. Nu, ciocolata pur și simplu fără carob. Carobul îi dă culoare de ciocolată. Noi am folosit doar untul de cacao, miere, vanilie. Și încă am mai pus pudră de nuci de caju. Da. Am dat caju uscat prin moara de cafea și aceasta îi oferă așa o anumit consistență mai plăcută, nu e așa de dură la mușcat. Plus la asta, unele au fost împreună cu semințe de floare a soarelui. În unele tot am pus. Ele deja erau întregi, fără a fi date prin moara de cafea. Cineva mai întreabă cât a costat așa o nuntă, dacă este mai scumpă ca o nuntă obișnuită. Putem să spunem de la început și până la urmă cât ne-a costat. Deci în meniu cât scrie acolo? În total 9720. Da, câte 810 lei de persoană. Asta ca tare ești condiția la sală de minim 800 de lei. Au zis că minim pe anul ăsta ai pus 850 de lei, mi se pare. La început când la început, da, când ne-a spus prețul. Și au zis că putem să vă facem cu o reducere undeva la 800. Dacă după ce am făcut meniu, a ieșit de persoană 810 lei. Da. Așa, fără băutură și fără deja dulciuri și fructe. Dulciurile noi le-am adus, băutura au venit părinții. Dar mai vreau să mai zic, dacă nu aveam să intrăm în prețul ăsta de 800 de lei cu meniu care noi am fi ales, ei au zis că puteau să includă și furșetul. Da. Adică dacă nu se face diapazonul ăsta minim a localului cu mâncare, el se poate de mai adăugat și fructele în prețul ăsta. Așa este. Ei la început spuneau că trebuie cumva să împlem masa de prețul minim, care e de 800 de lei. Și se îngrijora că
că noi ne-ar costa într-un fel mai ieftin și să nu știi ce să mai adaugi acolo ca să ajungem. Dar la sfârșitul nunții ei ne-au spus că nu chiar ieftin cum ei își imaginau, pentru că au luat nuci de cedru, dar ele sunt scumpe, au pus nuci de cedru careva salate, alte nuci, fructele deja sunt din partea noastră, dar legume multe au folosit, dar iarna nu e sezon, iarăși e alt preț. Ceea ce am înțeles eu de la organizatori, cei de la sală, că nu este mare diferența între o nuntă vegană și una obișnuită cu carne. Eu cred că dacă se face așa nuntă când e sezonul, toamna, vara, da, poate să coste cu mult mai ieftin, că se folosesc fructe, legume de sezon. De ornamentare, să zicem, da? Cât au costat băieții sau cum să zic, trupa, echipa care Dan de Leon. Dan de Leon, ne-au ajutat cu formarea sălii, cu ornamentarea ei. Nu sălii, dar locului de înscriere. Da, pe terasă. Noi am făcut înscriere afară. Puțin așa, cam puțin am înghețat, dar nu tare. Nu, eu mai mult de emoții, mi era fric posibil. Posibil. Cât a costat 200 euro plus 1500. Și plus la asta a fost sala. Ne-a dat arca, ne-au scutit de achitarea ărcii, doar băieții, echipa de la Dan de Leon, doar stofa au pus-o, masa tot sala au dat-o. Și așa. Și în prețul ăsta intră deja buchetul miresei, coronița mea, coronița la două coroniți pentru nepoțele, confetii am avut, deja intră lucrul lor pentru a veni a ornamenta, deja totul. A fost o zi liniștită, nu am avut stres. Trebuie făcut una sau alta. Ce scris acolo? Eu un chat aici, mai comunic cu lumea. Bine. Și ce a mai fost? Băieții de la Dan de Leon ne-au făcut un cadou, au pus un felinar pe masă. Noi pe masă nu am dorit nimic. M-am gândit că o să fie buchetul mirese ca ornamentarea Messi, că nu atât necesită, cred, lucrul ăsta. De la sală tot a fost ornamentat masa de furșet, sala e foarte drăguță, în stil Provence, în stilul nostru cu Ion. Da. Foarte drăguț, frumos, curat, fenomenal. Mi-a plăcut sala foarte tare. Ce să mai povestim noi? A fost foto-video, da. Iarăși am luat pe 3 ore. La început au filmat înscrierea, după ce oaspeții, foto-video, ca de obicei. Tot ne-a costat 100 de euro. 200 de euro, adică 100 video, 100 foto. Ce a mai fost acolo? Muzica. DJ-ul, da, muzica, tot, 120 de euro pentru toată seara. Se primește de la ora 17:30 până la ora aproape de miezul nopții. 12 chiar, așa a fost. Și jocuri de lumini au fost, domnul, cu muzica. Prețurile nu sunt așa de ridicate, fiindcă acum nu este sezonul. Toți așa au motivat, sunt de acord să vii cu prețuri mai mici, ca de obicei în timpul perioadei nunților. Deci foto-video, muzică și atât. Apa, pentru apă și sucuri. Caju, ce-am mai luat eu în ziua aia? Dulciurile și fructele deja, asta depinde de cantitatea care o doriți. 1000 și ceva de lei, posibil. Cu înscrierea. A venit doamna de la starea civilă. Noi ne-am înțeles ca să vie la sală să facă înscrierea. Pentru aceasta noi am plătit 1000 de lei pentru că a fost în zi de odihnă, duminică, căzut 14 februarie, și încă 1000 de lei am achitat pentru că este în afara clădirii stării civile, adică 2000 de lei. Și plus mi se pare că nu este o taxă, ori nu.
Nu, doar 2000 de lei. Aha, 2000 de lei. Este o taxă, dar atunci când te duci și dai documentele, mi se pare 20 de lei trebuie să o plătești taxa aia. Când depui Da. documentele. Și încă o taxă deja la alegerea voastră pentru transport. Chiar când se scrie cererea la stare civilă, se menționează că va fi nevoie de achitat transportul Tur. celui care, reprezentantului stării civile. Da. Acestea au fost toate cheltuielile. Rochia deja. Da. Rochia mea. Da, asta părinții au făcut cadou. Mhm. Acolo a mai fost coafura, machiajul. Da, dacă să facem o cifră așa aproximativă, 9720 dacă e sala, hai să spunem că e aproape 10.000, da? Cam la Ies, vreo 1000. 450 de euro, da? Plus minus. Plus 220, plus 220 foto-video, 200, 320 foto, video și muzică da. și ornamentarea. 450 plus 320 e 770, plus ornamentare 200. încă 200, se primesc 970, plus 1500, aici sunt încă 70 euro, da? Plus starea civilă. 970 plus 70 sunt 1040, plus starea civilă încă 100, sunt 1140 euro. Plus Aici bomboanele intră ce rămân, fructe. aranjarea sălii, muzica, foto-video, sala și starea civilă. 1140. Plus ce a mai fost Fructele, apa. fructele, apa. Hai să spunem Dulce. 1200 de euro ne-a costat o nuntă vegană pentru 14 oameni, adică 12 maturi și 2 copii. Da. În perioada când nu este sezonul nunților. Am înțeles. Vio Platon e verișorul meu. Noroc, Viorel Coșlet. Ne bucurăm că ne asculți cu plăcere. Iată că... Nu vreau să zic de hainele tale, da? Mhm. Au fost vegane, au avut papuci din stofă Și hidrocarburi. și hidrocarburi, blugi deja din ce sunt? Din coton făcuți, da? Da, din bumbac. Bumbac, Totul e bumbac. da, așa a fost. Eu la fel am avut pantofi vegani, rochie vegană, Da. tot a fost vegan. Da, cineva cere contactul celor cu foto-video destul de accesibil. Tatiana, da? Da, eu o să le Transmit. transmit. Da. Facebook, foto-video, posibil de-l găsit. Da, este George. și telefon. Da, hai, ți-l transmiți, da? Prin Viber. Poți să-l Acum. deschizi pe ecran? Mhm. A fost. Găsim. Și domnul cu care a fotografiat ne-a propus și domnul care filmează, ca o echipă Da. au Noi ne-am fost. întâlnit doar cu o persoană, iar el, având cunoscuți, Așa. transmite prin Viber, da. Și o deschid aici. Spune-l. Hai scrie-l tu de... Da, eu scriu telefonul celor la foto-video în chat. Până ce Diana vă mai povestește ceva. Din păcate, machiajul meu nu a fost vegan. Nu am avut așa oportunitate de să aleg dintr-un salon care lucrează cu cosmetică vegană, deși eu utilizez. De la expoziții cu Ion am cumpărat șamponuri, săpunuri, pastă de dinți, demachiant, fard de ploape. Ce am mai luat noi? Aproape tot Da. necesar. Noi avem așa o tradiție, că mergem în România
la Raw Generation Expo. Este o expoziție cu tematică raw-vegană. Și acolo poți găsi atât produse alimentare cât și cosmetică și tot ce e legat de tema dată. Și se organizează de câteva ori pe an. Cea mai aproape este la Iași, va fi deja toamna viitoare. Tot foarte comod este și la București. Iată acum în martie va fi, vrem să tragem o fugă acolo. Deja anul acesta va fi 2 zile, adică se mărește numărul vizitatorilor și celor care participă neapărat la expoziție. Da. Și de Raw Generation Expo mai iau ei, mai fac în Cluj-Napoca, pe pagina lor se găsește toată lista unde mai fac expoziții. Este o doamnă, cea mai cunoscut raw vegană din România, Ligia Pop. Iată, ea este organizatoare. Ea și cu soțul ei. Interesant. Ei au avut nuntă vegan? Nu știu. Cineva întreabă cum ai convins-o... Viorel. Cum ai convins-o pe Diana să devină vegan? Eu n-am convins-o. Ea nu este vegană. Ea este vegetariană. Dar tot în direcția aceea. Ea singură... De la sine mi-a venit. Dacă plutește în mediul acesta, dacă participăm peste tot, totul e legat de chestia dată, încetișor intră și ea în secta noastră. Nu, dar eu țin minte când am mers noi într-o cafenea raw vegană și noi aici mâncam vegan și chelnerii erau data mesii, ora mesii, și chelnerii s-au scos din cămara lor și au pus pe masă carne. Eu n-am putut să înțeleg cum e posibil așa să lucrezi într-un local raw vegan și să mănânci carne. Asta e ceva... Este o șmecherie, eu cred, în chestia asta. Nu e bine. Și cum să vorbim noi despre veganism și despre mod sănătos de viață și eu să mănânc carne. Bine. Noi am epuizat toate punctele din planul pe care am vrut noi să vi-l povestim. Nu v-am furat prea mult timp, sunt 37 de minute, cred eu. De la ora 7, noi am început puțin mai târziu, cu câteva minute. Mai scurt, jumătate de oră, noi ne-am descurcat. Dacă nu mai sunt întrebări în următoarele 30 de secunde, atunci noi putem să vă spunem că ne-a părut foarte bine că ați vizitat webinarul nostru, poate ați aflat ceva nou. Dacă nu, puteți să ne scrieți pe Facebook, vă vom răspunde la toate întrebările. Dacă doriți meniu, vă-l putem transmite, eu cred că nu e nimic, să-l mai studiați cine e interesat de așa o nuntă. Bine, întrebări nu apar. Asta ar însemna că noi am prezentat materialul într-atâta de bine, că întrebări nici n-au de unde să apară. Da, mulțumim frumos și pe data viitoare. Noi în fiecare marți, ca tare, organizăm seminarii pe tema alimentație sănătoasă. În fiecare marți la ora 19:00, așa cred că e comod. Viitoare, ca de 8 martie. Da, cred că pe 8 martie nu o să fie niciun spectator. Cred că o să amânăm pe marța cealaltă. Așa că cine dorește poate să înscrie la webinare, intrând pe site-ul webinar, eu îl scriu în chat, webinar.ro-vegan-cafe.md. Uite, deja sunt 10 vizitatori și noi l-am rămas bun. Care o să dorească, poate să își lasă datele pe pagina care va apărea și când mai avem seminare online organizate sau ceva, articole interesante pe tema alimentație sănătoasă, veți primi pe e-mail de fiecare dată link-ul cu locul desfășurării webinarului sau articolul dat, adică orice legat de alimentația sănătoasă. Așa că vă mai spunem încă o dată succes
Numai bine și pe data La viitoare. revedere, stai clipul. Da. Felicitări cu prima zi de primăvară. Da, eu mă alătur la felicitări. Pe data viitoare. La revedere. Am hotărât să țin seminarii online gratuite despre alimentația corectă. Le-am numit Viața din mâncarea ta. Le țin o dată pe săptămână, de obicei marțea, la ora 19:00. Dacă ești interesat în a afla mai multe despre care este hrana adecvată omului, atunci poți să te înregistrezi la webinare. Linkul poți găsi sub video sau dacă acest video nu este pe YouTube, dar pe un site, atunci vei găsi forma de înscriere în partea dreaptă a videoului. Îți doresc succes!